Hi, welcome back to the Lamrim. Salut, bine ai revenit la cursul Lamrim. Am ajuns la episodul 13. Eu îl numesc Ar putea exploda cerul. Ar putea exploda cerul. Pentru a ne introduce în starea de spirit a acestui episod, aș vrea doar să-ți arăt o poză. Aceasta este, de fapt, prima detonare a unei arme nucleare în această lume. Aceasta a fost aproape de sfârșitul celui de-al doilea război mondial și, de fapt, această bombă a explodat nu departe de aici. Am mai condus până acolo, e la câteva ore de mers cu mașina de unde vorbesc eu, în New Mexico, în Statele Unite ale Americii. Acești oameni de știință, printre care Enrico Fermi, Albert Einstein și Robert Oppenheimer, care a lucrat la Princeton, credeau că teoretic este posibil să se creeze o reacție nucleară și că ar crea o bombă mare. Astfel, l-au convins pe președintele Statelor Unite să participe la acest proiect pentru a crea această bombă. Când au avut-o gata în teorie, au dus-o în New Mexico, aproape de aici, și au detonat-o dimineața într-o zi într-un deșert. Proiectul a fost numit Trinity. Este doar un fel de semnificație, ca o zeitate puternică. Am citit câteva conversații uimitoare despre oamenii de știință și militari. Armata a întrebat: este sigur să detonăm această bombă? Ar putea să se întâmple ceva de care noi nu știm? Și oamenii de știință au zis: nu știi, vom crea o explozie suficient de mare pentru a distruge un oraș, de exemplu, așa că nu-ți face griji. Avem totul sub control. Și apoi, acest om de știință a ridicat mâna. Cineva ar trebui să facă un film despre acest subiect. El a ridicat mâna și a spus: există o mică șansă să avem o problemă. Armata a întrebat care. Și el a spus: ei bine, nu știm, dar există o șansă să aprindă întreaga atmosferă a Pământului și astfel va distruge totul de pe Pământ. Și toți oamenii de pe Pământ. Există șansa ca reacția să treacă prin oxigenul de pe întregul Pământ. Știi tu? Și ei au zis: bine, dar e doar o șansă, nu? Da, doar o șansă. Să mergem mai departe. Îmi pare rău, de fiecare dată când citesc aceasta sunt uimit. Ei încearcă să facă o mică bombă și s-ar putea să meargă prost. Ar putea distruge totul. Și aceasta este tema acestui episod 13. Bine, să citim împreună textul tibetan. Acum, ei vorbesc despre rezultate dezastruoase ale practicării căii de diamant dacă nu avem această atitudine de a încerca să ajutăm, de a avea un angajament de a ajuta pe toată lumea. Înțelegi? Apoi, aceasta este o poveste ce spune, este ca povestea tânărului Brahman, numit Chanakya, despre care am vorbit mai devreme, așa că m-am întors și am luat-o pentru tine. În textul de mai devreme, din Lamrim, ziua 13, se spune: el a primit puteri magice prin practicarea învățăturilor secrete și apoi le-a folosit greșit. De fapt, el a ucis un număr de oameni cu puterile pe care le-a câștigat prin practicarea învățăturilor secrete. Aici se spune: apoi s-a dus în adâncurile tărâmurilor iadului. Deci vorbeam înainte despre exemplul unora care nu au folosit puterea învățăturilor secrete corect și tot ce s-a întâmplat a fost că au văzut vacuitatea direct.
Și acum vorbim despre alte persoane care nu au avut această motivație a bodhicitei și când au practicat învățăturile secrete, lucrurile s-au înrăutățit. A fost ca și cum tot cerul a explodat. Este ca și cum au ajuns în tărâmurile iadului, pentru că făceau aceste practici puternice, fără această motivație de a ajuta toate ființele vii. Sunt 3 povești. Apoi există o poveste a unui yogin, un tantric din India, care practica Yamari. În tibetană se numește Shin Yeshet. Este similar cu Yamantaka. El a fost renăscut ca spirit negativ, un spirit rău. Aceste spirite tind să rătăcească prin alte locuri, așa că a cutreierat spre Tibet și a ajuns în Tibet. Atisha a devenit conștient de spirit și a făcut un fel de înțelegere cu el, în care el i-a oferit o tormă și apoi l-a alungat. Așa că Partepa înseamnă că Lordul Atisha i-a dat o tormă ca ofrandă și apoi l-a alungat. A spus, acum ar trebui să pleci. Deci aceasta este din nou un rezultat dezastruos în urma practicării învățăturilor superioare, fără această motivație, fără acest angajament față de toate ființele. A 3-a poveste aici aceasta este din nou o poveste care a fost spusă înainte. Pembo este o zonă din Tibet. Cred că e la nord de Lhasa. Nu sunt sigur. Am cunoscut niște călugări de acolo. A fost un tantric ce practica Yamantaka și s-a născut. Acesta este un cuvânt ciudat. Bine, ar trebui să-i ofer lui Seiji $100. Ești gata? Sau Tim? Ida? Bine, Yidag știi. O preta, nu? Ce este Yidam? Da, zeitate tantrică. Sukchen? Suk? Ke? S-a născut? Bine, anulează pariul. El a fost născut sub ce formă? Nu. Yida. S-a născut ca o preta, dar arăta ca Yamari. O karmă foarte ciudată. El a practicat învățăturile secrete, fără o motivație înaltă. El se gândea în mod constant la această divinitate feroce și a murit și a fost renăscut precum o preta, dar preta arăta ca zeitatea feroce. Aceasta este tot ce a primit, a fost rezultatul practicii sale secrete. Apoi, unii dintre prietenii săi care au făcut retragerea Yamari cu el au oferit o tormă spiritelor locale și el a apărut. Da, și ei au întrebat, hei, ești Yamari? El spune, eu sunt vechiul vostru prieten, știți? Și am încercat să practic învățăturile secrete fără această motivație. Tot ce am primit a fost că arăt ca el, dar trăiesc ca un preta. Sufăr teribil. Ar fi ciudat ca mai târziu să-ți întâlnești prietenii cu care ai fost în retragere și să se uite la tine și să spună, oh, Yamari este aici și tu spui, nu sunt Yamari, sunt doar un simplu preta. Vă rog să-mi dați niște torma, vă rog să-mi lăsați torme mai des. Nu vrei să mergi la muntele de diamante în retragere, să exersezi Buddha al medicinii, să iei inițierea online în Buddha al medicinii, și să faci retragerea online acasă și apoi mori și devii o fantomă care arată ca Buddha al medicinii. Ar fi ciudat, nu? Și apoi prietenii tăi oferă torme și tu apari. E o poveste ciudată, nu vrem să facem aceasta.
Apoi, în zilele noastre, dacă pelcer înseamnă majoritatea oamenilor, dacă ei văd o zeitate tantrică în persoană, Shel-Sikh înseamnă că dacă văd fața zeității tantrice la care se roagă, sau câștigă un fel de abilitate de a citi mințile altor oameni, sau pot zbura în cer, sau știu oameni care spun că au întâlnit-o pe Tara în persoană, sau că pot să citească ce gândești, sau că pot zbura pe cer. Și apoi oamenii sunt ca, wow, practica ta este minunată, trebuie să ai o practică budistă foarte bună dacă poți vedea zeități și poți citi gândurile oamenilor și poți zbura prin cer. Și apoi Pabonka Rinpoche spune, da, este fain, dar dacă nu ai bodhicitta, ai putea merge în iad din cauza acestor trei. Te-ar putea duce în iad. Să vezi zeități zburând în cer, să citești gândurile altor oameni, dacă o faci pentru un motiv greșit, te-ar putea duce în tărâmurile iadului dacă nu ai bodhicitta. Deci nu ne ajută cu adevărat dacă putem citi gândurile altor oameni sau putem face mici trucuri magice. Penmito nu ne ajută prea mult. Dar, dacă aveți această experiență în care vă întâlniți cu alte ființe direct și faceți un angajament cu ele pentru fericirea lor, atunci ai atins într-adevăr esența Dharma. Ai esența Dharma în tine. Uite de întâlnirea zeităților tantrice, uite de capacitatea de a citi gândurile altor oameni. Dacă ai doar acest tip de dragoste, dintr-o legătură personală cu fiecare ființă și un angajament față de ele să le ajuți, să ai grijă de ele ca și cum ai fi părintele lor, atunci acesta este cu adevărat nucleul Dharma. Indiferent dacă te putem numi sau nu ca fiind cineva care practică calea Bodhisattva, depinde numai de această experiență. Este esența întregii întrebări. Ai întâlnit ființe? Ți-ai asumat acest angajament față de ele sau cel puțin aspiri la aceasta? Atunci putem spune că ești pe calea Bodhisattva sau nu. Apropo, poate că nu ai avut această experiență direct, dar ești puternic atras de ea. Aceasta este bine. Următoarea imagine aici este o imagine drăguță, unde este aceea cea a unei păsări. Aceasta este o doamnă și ea hrănește o pasăre. Și aceasta este o practică pe care am făcut-o cu fosta mea parteneră, Christy, și a fost o practică foarte bună. Obișnuiam să mergem la McDonald's. Singurul lucru pe care îl puteam mânca la McDonald's erau cartofii prăjiți. Am citit această parte a lamrimului și am luat bucăți mici de cartofi prăjiți. Știi povestea tigroaicei când Buddha în viața sa anterioară a fost un prinț numit, cred că numele lui a fost Ningtop Chenpo, Mare Curaj, Domnul Curaj, și el a mers în junglă și a găsit o tigroaică care murea de foame și avea 4 pui pe care încerca să-i alăpteze, dar nu putea. Nu putea produce lapte. Pentru a scurta povestea, el îi oferă corpul său. El le oferă celor 5 corpul său, în cazul în care fac un angajament să fie primii lui 5 studenți. Și au fost Caldinia și alți 4. Există un act al adevărului pe care îl poți face hrănind o altă ființă. Așa că obișnuiam să mergem la McDonald's, comandam cartofi prăjiți, îi rupeam în bucăți mici și apoi hrăneam păsările și vrăbiuțele care veneau la McDonald's. Făceam o rugăciune
Dacă mâncați cartofii mei prăjiți, atunci când vă veți renaște, veți fi studenții mei când eu voi deveni un Buddha. Deci atunci devine foarte fain să mergi la McDonald's. Altfel, e cam ciudat să mergi la McDonald's, nu? De fapt, el menționează aici, dacă ai acest tip de motivație și te duci la un McDonald's și hrănești cu bucăți de cartofi prăjiți păsările mici de acolo, chiar activități care sunt din punct de vedere karmic neutre, nu au o mare putere karmică, să oferi cartofi prăjiți unei păsări sau să mergi la toaletă în McDonald's, sunt activități karmice neutre. Lungmatan, activități karmice neutre. Adică să dai cartofii prăjiți păsărilor este un pic de karmă bună. Să presupunem că te duci înăuntru și dorești să utilizezi toaleta și cumperi niște cartofi prăjiți. Uneori fac asta. Chiar și mersul la toaletă, care prin definiție este aproape karmic neutru, nici bun, nici rău, cred că depinde de cât de rea este bomba pe care o faci, este neutru din punct de vedere karmic, dar devine o mare virtute. Dăruind, spune el, tsun înseamnă aici Jin Batsun înseamnă chiar a da cartofi prăjiți unei păsări sau chiar a merge la toaletă, lucru ce am crezut de asemenea că este ceva neutru, devine un act bodhisattva ridicat. Aceasta este minunat. Știi, este minunat dacă putem avea această motivație pe fundal întotdeauna, că aș dori, întocmai ca un părinte, să salvezi fiecare ființă. Dacă gândești așa, atunci toate lucrurile mici pe care le faci, spălatul pe dinți, curățarea casei, totul devine o karmă înaltă. Deci tot ceea ce faci devine un fel de karmă supraalimentată. Nu mai ai nicio acțiune neutră, niciodată. Tot ceea ce faci este foarte încărcat, este foarte fain. Și toate aceste acțiuni, curățarea casei, spălatul pe dinți, mersul la baie, la McDonald's, hrănirea păsărilor, toate devin cauze directe pentru a deveni un Buddha. Este foarte fain. Acum, aceasta este o declarație foarte controversată. Nu vreau să o auzi. Și apoi toată lumea zice, spune-mi. $50, sanscrită. Anulează. Mahatma. Bine, Mahatma. Aceasta e versiunea tibetană a Mahatma și înseamnă o ființă măreață. O ființă măreață ca Mahatma Gandhi. Changsem înseamnă acei bodhisattva, Mahatma. Nu știu, să ne gândim la ceva. Da, bine. Te duci la McDonald's, vrei să dai cartofi prăjiți păsărilor ca o activitate bodhisattva, iar apoi afli că nu ai bani sau cărți de credit și te duci afară și e un tip lângă tine care mănâncă cartofi prăjiți. El se uită în altă parte și furi un cartof prăjit și îl dai păsărilor. În circumstanțe speciale, dacă motivația ta este suficient de mare, atunci furtul unui cartof prăjit devine o karmă bună, datorită motivației. Iar asta e o idee extrem de periculoasă. Bine, încercam să mă gândesc la o poză pe care aș putea să ți-o arăt, ce ar demonstra cât de periculoasă este această idee. Așa că am găsit această imagine a unui pește fugu din Japonia.
Un pește fugu este de asemenea numit pește balon. Există părți din interiorul acestui pește care sunt foarte, foarte otrăvitoare. Ele sunt mai otrăvitoare decât cianura. Nu știu, există acest lucru. Japonezii sunt drăguți, doar am petrecut timp muncind în Japonia, dar există acest lucru curajos de bravadă. Ei spun la un restaurant, dă-mi un pește fugu, iar oamenii spun, dar știi, dacă mănânci bucata greșită, vei muri aici, acum, cu peștele în gură, vei muri foarte repede. Și am verificat. 50 de oameni mor anual în Japonia de la pește fugu. Ei gândesc că am de gând să încerc. Ar trebui să fie, este super delicios pentru că este atât de periculos. Pentru a-l găti în mod legal, trebuie să ai 3 ani de pregătire. Trebuie să ai o licență și trebuie să ai 3 ani de pregătire pentru a-l servi legal, pentru a-l găti într-un restaurant. Cei mai mulți oameni care mor din cauza lui iau unul acasă și încearcă să-l prepare ei. Deci știi despre ce vorbesc? Ai înțeles ce spun, da? A fura un cartof prăjit și a-l da la păsări necesită să fii calificat. Un foarte bine instruit bucătar bodhisattva. Dacă tu și cu mine vom încerca fără antrenament, vom sfârși doar pe podea morți cu un pește fugu în gura noastră. Și există o glumă că indiferent de câte ori îi spui unui elev că ceva e periculos, cineva va încerca oricum. Deci te rog să nu o faci, în regulă? El doar încearcă să sublinieze ideea că lucruri care nu sunt bune, acești bodhisattva foarte înalți, Dani Cempo înseamnă nu doar un bodhisattva obișnuit, ci un bodhisattva măreț. Este posibil să fure un cartof prăjit și să transforme aceasta într-o faptă bună incredibilă. Dar este extrem de rar, ca și cum ai mânca pește fugu, bine? Deci nu fi un prost fugu, da? Changsemni name chanjukone gyorwe padan dawa yino dena ngama la yum yang ser de sene gewa gyun nyupayin di menani toni to beshira kenatina. Okay. Bine. In general, în general, seeing emptiness directly, okay? Să vezi vacuitatea în mod direct, bine, aici. Dacă percepi vacuitatea în mod direct, acest Changchub de aici nu înseamnă Changchub Sempa, nu înseamnă bodhisattva. Înseamnă budaitate, dar nu înseamnă budaitate. Aceasta înseamnă iluminarea celor 3 tipuri, celor 3 vehicule, cele 3 căi. Există 2 căi inferioare. Dacă ajungi la sfârșitul lor, pentru că ai văzut vacuitatea direct fără bodhicitta, atunci acestea creează nirvana, dar este numită nirvana inferioară. Și am vorbit deja despre cum nu vrem să ajungem acolo, bine? Dar să vezi vacuitatea în mod direct are acea putere chiar și pentru o persoană care nu are motivație înaltă. Deci chiar și pentru o persoană care nu are o motivație ridicată, să vadă vacuitatea în mod direct poate da naștere în interiorul lor la nirvana și prin urmare se numește se numește mama. Kayum, Yabyum, bine, se numește mama. Deci aici este Mata Bui. Aș vrea să merg la următoarea imagine pe care am negociat-o cu foarte mare dificultate de la o familie din Sedona. Și aici o vezi pe Aaron Shad, doamna Nikla Shah. Îl vedeți pe Nikla Shah și pe copilul lor Emily, bine? Deci imaginează-ți-o pe Emily ca fiind un Buddha, ceea ce nu este dificil uitându-mă la fața ei. Mama lui Buddha
Acel Aaron al tuturor budașilor este percepția directă a vacuității. Putem spune că văzând vacuitatea direct este mama lui Buddha, precum Aaron pentru Emily, bine? Dar bodhicitta are un singur rezultat. Nu mai poți merge pe cele 3 căi după ce ai avut această experiență. Odată ce ai avut acea experiență, cele 2 căi inferioare sunt anulate. Ești limitat la cea mai înaltă cale și cea mai înaltă cale, calea Bodhisattva, se termină întotdeauna cu devenirea ca Buddha, budaitatea completă. Lame înseamnă cel mai înalt, înaltul absolut, incomparabil, nimic mai mare. Deci, într-adevăr, este ca un tată. Dacă ne întoarcem la fotografie, Nick reprezintă bodhicitta. Nick reprezintă bodhicitta. Și mama, este ceva aici. Trebuie să vă gândiți la asta în grupurile voastre de studiu. Există un fel de declarație aici, nu știu exact ce este. Realizarea vacuității ar putea merge în 3 moduri. Ai putea deveni un Buddha complet sau ai putea ajunge doar în nirvana, prin urmare este ca o mamă. Dar bodhicitta poate duce doar la iluminarea completă, prin urmare este ca un tată. Poate că este o afirmație despre ceea ce este o mamă și ceea ce este un tată. Puteți dezbate în grupurile voastre de studiu. El face un fel de afirmație de genul acesta. Și apropo, el face o declarație în plus, o notiță în plus. El face o afirmație secundară, el spune că, apropo, de aceea noi numim perfecțiunea înțelepciunii Yum, ca în Yab Yum. Yum înseamnă Sfânta Maică sau ceva de genul ăsta. De aceea noi numim perfecțiunea înțelepciunii Sfânta Maică. Am verificat ce înseamnă Yum în sanscrită și mi-a luat ceva timp. Deseori este pur și simplu Prajna Paramita, perfecțiunea înțelepciunii, dar uneori se numește Mata, ceea ce înseamnă mamă. Apoi, indienii își numesc mamele Mataji. Deci, Yum în tibetană se referă la percepția directă a vacuității și literatura care vă ajută să ajungeți acolo, sutrele mamei sau mama, Marea Mamă, în regulă, iar împreună se numesc Mata, Pita sau Pita, Mata, Pita sau Amba. Uneori Amba pentru mama sau uneori Pitarmatar, ceea ce înseamnă tată și mamă. Bine, ultima parte aici. Acesta este un concept interesant. Bine. Există un cuvânt aici, în al 2-lea paragraf, numit Tuk Tam Di Til. Și til înseamnă palma mâinii tale. Este lactil, acesta este gantil, bine, laba piciorului, talpă a piciorului, iar lactil înseamnă, știi, am o bucată de gumă aici și dacă întinzi mâna și o pui în mijlocul mâinii tale, asta se numește lactil. Și înseamnă care este cea mai importantă practică budistă a ta. Se numește ceea ce este în palma mâinii tale. Este amuzant într-un fel. Apropo, numele cărții nu este eliberarea în palma ta. Numele cărții este un dar al eliberării împins în mâinile tale deschise. Mulțumesc, nu mă așteptam la asta. Dar această palmă înseamnă care este acea practică pe care ar trebui să o ai întotdeauna la îndemână în mâinile tale. Care este acea Tuk Tam Di Til înseamnă care este practica ta numărul 1, care este tema dharmei tale pentru toată viața.
știi, pe care ai ales-o. Este practica Vajrayogini sau este meditația morții sau este percepția vacuității în mod direct? Care este singurul lucru cu care vrei să fii îngropat? Care e singurul lucru pe care îl vrei în mână? Acum, mai întâi exclude un anumit grup de oameni. Mai întâi exclude un anumit grup de oameni. El spune, uite, nu vorbesc despre oameni care nu vor să devină Buddha. Uite de oamenii ăia. E foarte amuzant. Nu știu de ce a spus aceasta. El spune, uite, ce sunt pe cale să spun este pentru voi care vreți să deveniți Buddha. Deci dacă nu vrei să devii un Buddha, atunci nu asculta partea următoare. El spune, dacă nu ești interesat să devii Buddha, atunci nu trebuie să asculți această parte. Dar dacă ești interesat în a fi un Buddha, atunci există doar o practică căreia ar trebui să-ți dedici toată viața. Singura practică pe care o ții în palmă. Și trebuie să ai această experiență unde te întâlnești cu fiecare ființă, una câte una, și te angajezi să le ajuți să depășească orice durere. Tu faci această conexiune personală și îți iei angajamentul față de fiecare ființă vie, insecte, pești, păsări, marțieni, oameni care trăiesc în cealaltă parte a universului, toate acestea într-o singură meditație. Să facem ca acest lucru să fie cel la care lucrezi pentru tot restul vieții tale. Fă din această practică practica inimii tale. Acest pardena, un cuvânt foarte, foarte neobișnuit, nu îl vei vedea prea des. De înseamnă să urmărești un animal în timp ce îl vânezi. Bine, este un cuvânt ciudat. Ca și cum ai vâna un iepure și continui să fugi după iepure. Asta se numește de. Și parde, ca un idiom în tibetană, înseamnă că se reduce la... Dacă urmărești, totul se reduce la aceasta. Ce? El spune, uite, tot budismul, întreaga practică budistă, 300.000 de cărți ale lui John Brady, toate practicile budiste se reduc în cele din urmă la pardena, a încerca să ai această experiență, încercarea de a avea această experiență cu fiecare ființă vie. Toate practicile budiste, mii și mii de cărți, mii de ore de meditație, totul se reduce la poți declanșa această experiență, poți avea această experiență. Foarte tare. Bine, ne vedem în episodul următor. Mulțumesc!